Salut și bine v-am găsit la un episod de pe acest canal. În acest episod o să vă ajut cum să vă salvați contul de Dragon Ball. Voi știți jocul Marvel? Păi am văzut asta și pur și simplu mi-a dat că are un virus. Deci nu vă instalați Marvel pentru că are un virus. Deci nu vă recomand să luați Marvel Contest of Champion. Pentru că, stați și să merg pe magazin, să vă prezint. Pentru că are un virus, bro. Deci, pur și simplu... Nu vreau status. Brawl Stars n-are virus. Vreau să se veșnic. Marvel. La ăsta, Marvel Contest of Champion, păi pur și simplu s-a întâmplat. I love this game, am pus, dar degeaba am pus. Your server suck, I lost a lot of boss today. Your bad connection, shame in you, man shame. Fiindcă au... Bine, e și un român. Mă rog. Ei au avut o problemă cu server și au băgat un virus. Nu știu cum naiba. Și mi-am pierdut și contul ăla. Nu știu, poate îl pot recupera, dar mă rog, mi l-am pierdut. Dar oricum nu mai jucam foarte mult Marvel. Am plâns, m-am enervat pentru că frate am muncit. Asta e viața, n-ai ce să faci. Și acum am joc Dragon Ball. Mă refer la Dokkan Battle și o să vă învăț cum să vă salvați contul, să nu pierdeți. Deci dacă intrați pe alt telefon, vă puneți parola și îl salvați și aveți iarăși contul. Dacă vă pierdeți telefonul. Dacă nu, asta e viața. Alte lucruri. Sau dacă vă ștergeți de cineva jocul, puteți să reluați și reluați contul, pur și simplu. O să vă dă direct pe cont, dacă faceți o chestie anume. Cum a fost și la Dragon Ball Legend. Îți dădea să-ți alegi să-ți iei contul și poți să-ți iei. New Game sau cum vrei tu, un nou joc. Sper să vă ajute acest episod. Deci intrați pe joc ca să fiți salvați. Sper să nu fie prea tare, dar mă rog. Ia să vedem. Deci suntem pe Dragon Ball. Mă rog. Și aici la cont linking, nu o să vă arăt și adresa mea. Pur și simplu dați aici Google Account Linking, dați aici, o să vă apară contul, dați pe el, se va salva, se va întâmpla ceva. O să intrați pe joc după aceea. Eu am făcut asta chiar acum. Faceți chestia asta și apoi aici o să vă apară că ați făcut o misiune. Pe aici o să vă apară că ați făcut o misiune și unde e Mobizen? Bro, ne disperăm Mobizen. Stai mă, unde a dispărut Mobizen? Mobizen? Ah, lol, ce m-a speriat. Am crezut că l-am pierdut pe Mobizen, băieții, și că nu mai filmează, ce naiba. Mă rog, și dați aici la... Aici la... O să vă dea o misiune și o să vă dea 6 Dragonstone. Bine, eu păstrez pentru opening-ul de care v-am spus eu. Dar mă rog. Apropo, de-abia aștept băieții. Și cred că în momentul de față, acum o să apară chestiile, o să apară pe ecran, o să vă arăt chiar acum pe ecran ce o să fac această gire. Dar mai întâi, trebuie să vă spun că, deci nu mai e mult. Vedeți timerul? În timerul ăsta. Bă, și de-abia aștept, frate, să văd dacă ne va aplica ceva. Cum ar fi să implice ceva? Mă rog, avem 148 strânse, adică vreo 3 dălea de la gire, că costă 50. Un de la multisam. Deci, cam asigurate 3 sparking-uri, 3 de-astea SSR-uri, super sperare. Asigurate, frate, asigurate. Și dacă ne mai dă și ăștia, gen Moca, mă rog, nu Moca, nu le dă. O să avem mai multe și o să deschidem mai multe și să luăm un caracter mai. Luăm și pe gire. E posibil? Stați așa, revin. Am avut un pic de treabă, m-am întors. Cred că băieții, chiar acum, o să apară. Imediat o să apară.
acum o să vorbim noi despre lucruri care o să se adauge. O să se adauge acest fel de challenge, care o să fie super interesant. Pentru cei tryharderi o să se joace la Battles, unde e un antrenament intens rău de tot și cred că aici o să fie suspans, pentru că o să fie ăștia doi și cred că o să fie rupere, adică o să fie moarte. Bă, dacă update-ul ăsta nu o să fie interesant, uitați-vă cum arată banner-ul, bro. Deci ăsta e de mai de mult. Dar ghiciți ce? Ăsta e nou împreună cu Jiren. Și e ăsta în banner, împreună cu și ăsta vechi, ăsta e mai nou. Mă rog. O să fie super tare. Dacă asta nu e wow, deci va fi un challenge. Uitați-vă câte caractere. Stați așa. Un challenge super mare și cred că o să vă placă tuturor celor care sunteți români și jucați jocul. Nu prea sunt români, dar sunt câțiva. Sunt mulți. Și acum avem un videoclip care ne arată ceva nou. Deci avem aici caracterele. Și aparent ne arată deodată toate trei caracterele noastre. Toate facilitățile. Real. Uite, poți să dai și te uiți la abilitățile tale. Să vezi ce abilități ai. Asta nu era nou. Deci că mi se pare nici o caracteră mai nou. A, nu. Mă rog. Așa o să fie. Bă, update-ul ăsta mi se pare deja în trecut. Nu știu ce înseamnă asta. Nu prea înțeleg. Dar 2000 ceva, cred că se referă la download-uri. Dar nu, în niciun caz. Sunt foarte multe lucruri adăugate în jocul ăsta. Cine știe cine să-mi scrie în comentarii ce înseamnă. Să-mi spuneți de la 1 până la 10 ce nu te-ai dați. Bă, acum să se știe pentru cei tryharderi. O să rupă tryharderii. Aici, ce puțin, o să fie rupere, bă. Mâncați-și. Deci, e în chineză, dar se vede. E de la Battles și e ăla, mâncați-și. Bă, deci au mai fost niște lucruri scrise pe acolo, dar aici deja e ceva interesant. Nu pot da seama, nu prea înțeleg chineză. Bă, dar verify 4-1. Bă, e ceva, e un număr mare ăsta. Înseamnă că vor fi foarte multe lucruri adăugate. Bă, update-ul o să fie deja prea mare. Bă, ci ăsta. Eu cred că va fi un nou gamer. Dacă va fi un nou gamer, eu o să nebunesc de fericire. Bă, da, uitați-vă și voi cum arată. Cred că e un nou gamer, că scrie ceva mai diferit. Ia să vedem ce urmează. Deci tipul ăsta ne ține la curând. Ăsta a fost postat acum 6 ore. Ăsta va fi un fel de calendar. Și uitați cum arată. 1, 1, 1, ăsta, 2, 2, 3, 3. Bă, e nebunie. E nebunie. Mă rog, ăsta a postat acum 6 ore chestia asta, deci înseamnă că e destul de activ și poate o să mai revenim dacă o să poste ceva super interesant. Ce puțin asta mi se pare. Dar, da. Cam așa. Deci, băieții, cam atât și cu acest episod. Eu sper că v-a plăcut, sper că v-am ajutat cu ceva. Sper că v-am ajutat. La Dragon Ball Legend e prea easy și oricum, mă rog. Cam atât și cu acest episod. Noi ne auzim data viitoare. Vă pup. Ciao.